Bună lume! Da, suntem pe drum spre escaladă. Facem o sesiune de bouldering azi. Și s-ar putea să încercăm și kilterboard. Să vedem cum se descurcă și Mihai. Și da, o să facem un vlog. Acum mergem spre metrou. Trebuie să schimbăm cu un bus și imediat ajungem în jumătate de oră. Ceea ce e ok pentru mine. Așa arată zona mea. E foarte chill, foarte multe case, foarte liniștit. Deci o mică piață acolo de vânzători locali, I guess. Bibliotecă, dar nu mai are nimeni aici. Ce puțin nu eu. Și vă arăt și metrou. Oh, uite câte chestii. N-am știut niciodată că vin așa mulți producători locali. Programul. Deci ajunge cam 6 minute. Ok, și acum o traversăm. Și să fie ăla busul nostru? Nu, nu e. Să vedem la cât ajungem. 4 minute. Ok, superb. Uitați câte busuri aici. 1, 2, 3, 4 în fața lui. Hai să vedem ce e și aici. Da, uite, și pe aici e ieșire. Next time I can do that. I can use that. Deci deasupra e o stație de tren. Uite și acolo, dacă vedeți, nu mai am nevoie, dar este un barbershop și zice că un barbershop cred că e 18 euro un tuns normal. Deci da. Și am ajuns aici la sală. La Element este 951. Mai așteptăm un pic să vină domnul Mihai și vă arăt zona. Trebuie să-mi cumpăr și creto și vreau și niște bandaje de alea. Da. În sfârșit a ajuns și Mihai. Ce mai domnul Mihai? Hai, salut, îmi pare rău de întârziere, dar m-am blocat pe metrou de 2 ori. Da, ziceam că merge metrou. E la timp tot timpul, dar uite că... Da, poate ajută și să pleci mai repede. Ce asta ar fi o idee. Da, nu cu 5 minute înainte. Da, Da. Și suntem aici la training area. Vă arăt așa pe scurt, că mi-e cam rușine să filmez. Nu știu de ce. Așa. Aici multă lume se antrenează. Acolo 2 kilterboard. Am făcut antrenament și în partea aia. Fingerboard și toate cele. Și o să avem boulderii. Sunt și 2 sau o arie nouă. Da. Și mai trebuie să vă arăt ceva. Ia.
Sau stai, tu fă treaba, încălzește-te. Să vă arăt ce mi-am luat. Facem sponsorizare. Dacă ziceam la doamna aia, putem dădea mai ieftin. Dar, na, când vede că am multe view-uri la Reels. Anyway. Așa, deci, uitați ce mi-am luat. Tape, culoarea mea favorită. 10 metri, probabil nu o să mă cațuri eu atâta. Așa. Un brush, simplu. Asta a fost 7 euro, asta a fost scump. Aia. Și cioc, zice că e fine. Vedem dacă e mai bună decât cealaltă. Da. Cam asta e. Ok, deci facem kettleboard, doar că mă doare foarte tare piciorul, deci tot la picior am o problemă acolo și da, o să mă chinui, deci no. Will not see my best performance today. Ok, asta este 6A V3. Bun, hai. De sus. Hai, bună, ultima, mai bună. Da, gen așa. Da. Deci, uite, doar atâta țin.
În partea asta. Ce rău. Hai că ești acolo. Hai, easy. Bun. Nice. Bun, gata. Bravo. Lejer. Ce rare. Ce? Bravo. Ce trebuie să fac? Să te urci. De ce? Că am aici? Ah, fuck. Oh! Nice. Am asta aici care e the sleep. Ah, lol. What the fuck? Hai că nu mă strică. Nu cred. Da. Haide! Easy. Perfect. Hai. Așa, mă. E acolo. Dar nu trebuie să urci. Nu trebuie să urci. Mai are baterie. Puțină. Mai are baterie. Puțin. Bun. Mi s-a desfăcut asta. Shit. Nu nimic. Ți-l prind? Nu, las. Greu. E acolo. Nu e așa de sus cum pare. Încredere în dreptul. Bun, atât. Bravo. Opa sus. Da. Bun, bravo. Haide că poți. Nice. Bine, hai, pune-l bine. Cealaltă e mai bună în dreapta. Așa. Și mai ai sus volum. Care-i drept, așa, mai sus, mai sus. Celălalt, dacă vezi. Așa, bravo. Bun.
Bun, ești acolo. De aici știi ce să faci. Da. Nice, nice, nice. Sus. Yes! Bun. Nice. Ok. Bun, gata. Let's go. Easy. Lejer. Lejer. Ce tricky e cu picioarele, e fain. Genau so. Aber dann habe ich tatsächlich noch einige Flaschen. Bun, bun, hai. Hai, Mihai. Nice. Ține bine. Hai, apropie-te un pic de ea. Nice. Dreptul. Bravo. Așa, așa, hai. Bravo. Perfect. Și acum stângul primul. Stângul. Stângul aici și după aceea dreptul pe alea. Hai. Pune bine. Testează-l să vezi să n-alunece. Nu se întâmplă. Sau încearcă să pui și un pic deasupra. Na. Mergi mai prost. Ia-o pe aia cu asta, ia-o pe asta, na. Ce să, că altceva nu prea. Să poți să te ții cu ambele mâini de aia. Așa și să te tragi. Scuipă pe mâini. Nu, serios. Îți dau apă. Încearcă și tu. Nu știu așa. First try, right? Da. Na, a plecat. Hai că pe prima te mai urca și înainte. Bun. Te împiși din mână. După ce te prinzi de sus, ești gata, nu mai e treabă. Bun, bun. Nice.
Lejer. Vedem. Lejer. Nu, Luc. De unde încep? De aici? Da. Una acolo. Amândouă. Ba nu, la jos. Chiar fac nou look? No look. Flash no look. Dar sigur ăla? Ah, ok. Cam easy. Da, mă, băieți. Aici se termină o expediție pe munte. Hai că am expediat 4 ore jumate. Da, asta cam mult. Bună sesiune. În schimb, cred că au ieșit niște boulderi faini. Și mai avem ce face și data viitoare. Exact. 7. 2 de 7. Da, am și eu câteva de 4, 5. Și eu zic că ai șansă să-l faci pe ăla galben și pe ăla albastru. Alea în care săreai și stai așa. Da. Alea două. Până la urmă le fac. Da, da. Trebuie să văd ce fac când ești în Milan. Să vin să fac singur, dați seama. Când ești plecat? Păi o să fiu plecat o ședință, nu? Că ai zis odată pe săptămână faci? Da, da, o ședință. O ședință. Păi, nu. Iei pe cineva cu tine, Da, chiar. pe gratis. Bag eu pe cineva. Exact. Gata, te-am corupt cu tot. Exact. Nu bine. Și vă lăsăm. Nu știu, probabil o să mai pun imagini de pe bus. Așa de outro, da? În rest, cam asta a fost. Poate vă mai arăt ce mănânc diseară, adică diseară, când ajung acum acasă. Că e impresionant. Sau ce mănâncă Mihai aici. Da, mi-a dat un sandwich, că mor de foame după... Mă moară Andrei la fiecare sesiune și trebuie să mănânc după. Da, bine copii. Vă lăsăm. Salut, salut! Da, mă băieți, și de luni în Milan. Poate fac vlog de acolo. Dacă v-ar plăcea, scrieți în comentarii. Facem vloguri de călătorie. Interesează pe cineva de aici vloguri de călătorie? Că pe mine da, eu sunt pasionat de ele. Da, băieți. Nu m-am putut abține. Da, ne îndulcim.